Un bărbat din Rădăuți a venit la sediul Casei de Asigurări de Sănătate din Suceava ca să ridice o adeverință care îi atestă calitatea de asigurat. Pentru că a găsit ușa instituției închisă din cauza protestului salariaților, prietenul acestuia a răbufnit în fața camerei de filmat. Acest băiat a plătit asigurat pentru un an de zile. Îi se dă, îi eliberează o adeverință valabilă pentru 3 luni de zile. Trebuie în 3 luni, în 3 luni de zile, să vină la Suceava, să facă 50 de kilometri, să-i reînnoiască adeverința. Spuneți-mi doar dacă este corect așa ceva. Dar demersurile acestea nu pot fi făcute prin e-mail sau prin... Cum să facă dacă acest om stă la țară? Prin ce e-mail? Credeți că toată lumea are e-mail? Cum să facă dacă... Ce să facă? Să trimite ortice? La cât timp îi vine? Și la cât timp îi vine? La 3 luni îi vine? Îi trimite pe poștă la alte 3 luni? Dar ce vă deranjează dumneavoastră să dați pentru o lună, dacă am plătit pentru o lună? Ce ne deranjează să dați pentru o an? Dacă am plătit pentru un an, dați pentru un an. Sau să facă omul tot, asta e România, ca să facă din nou drumuri și drumuri și drumuri. Asta e România. Programul este calibrat ca la 3 luni de zile. Calibrat, să este programul informatic. Programul este calibrat pentru 3 luni. Ascultați, domnule, că dacă se rea retipărirea cardurilor de sănătate, tot la 3 luni are loc procesul. Și nu se rea, a plătit și ani de zi să dea diferință aici, dar cardul nu l-a dat nimic. Deci în momentul de față... Și simplu, nu sunteți singur sau nu este singura persoană. Trimiteți o copie la buletin prin poștă, un plic, noi vă trimitem... Păi dar doar nu trimiteți în ultima zi. Nu scrie că trebuie să... Nu scrie...